Vrei să știi care sunt ultimele tendințe în modă? Boutique for You este soluția. Aici găsești îmbrăcăminte, încălțăminte și accesorii în trend. Programări la telefon 0744 559916. Boutique for You, frumusețe, eleganță și rafinament. Pentru un gust ales, roșiile cresc pe melodia lor preferată. Bine ați venit în lumea perfectă a ketchupului. Aromă de campion. Vălenii de munte. Gustul ales, păstrat cu drag, fără conservanți. Aceeași calitate, acum într-un nou PET reciclabil. Încearcă și sosurile pentru paste Vălenii de munte. Nu rata ofertele Early Booking vara 2026. Alegeți vacanța mult dorită în Grecia, Turcia, Egipt, Bulgaria și multe alte destinații de vis. Rezervă acum pe 24tour.ro sau sună-ne la 0799 279 112. 24tour.ro. Vacanțe de vis fără griji. A trecut un an de când ne-am ales primarii. Unii realeși, alții cu state vechi în funcție. Oamenii au votat schimbarea, una reală care să le îmbunătățească traiul de zi cu zi. Cine sunt primarii localităților din Prahova care s-au apucat de treabă de cum au ocupat fotoliul de edil? Care încă bat pasul pe loc sau găsesc scuze? Află exact unde șefii din primărie sunt adevărați gospodari. Alina Tănăsescu și Cristi Georgescu pleacă într-un tur de forță să găsească răspunsuri la aceste întrebări. Ediții speciale din teren la turul de forță, luni la ora 21. Bun găsit tuturor și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii. Astăzi vom